La Cernăuți se planifică reconstrucția pieței Integrității. În curând aici o să fie creat un parking subteran și un hotel, iar transportul public își va schimba traseul. Chestiunea amenajării pieței Integrității a apărut la Consiliul Orășănesc după examinarea termenilor de arendă a sectoarelor de pământ, deoarece luna aceasta expiră termenul de arendă pentru un antreprenor care are în piața Integrității o cafenea. Ce să facem mai departe? În perioada de arendă a sectorului de pământ de către proprietarul cafenelei Strimco au fost doar schițate propuneri și atât. Noi nu ne vom opri la aceasta și intenționăm să organizăm un concurs de reconstrucție a pieței Integrității. Serghei Homonovici relatează că proiectele de amenajare a pieței Integrității vor fi elaborate cu luarea în considerare a materialului pregătit anterior. Se prevede folosirea teritoriului subteran, unde va fi amenajat un loc de parcare a automobilelor, iar în locul bibliotecii orășenești pentru copii să fie ridicat un complex hotelier. Investitorul va manifesta interes față de acest hotel și va fi antrenat la reconstrucția întregii piețe. Nu știm de va fi construit ceva în ea sau nu. Concursul va stabili aceste detalii. De asemenea, în piața Integrității se planifică schimbarea itinerarelor transportului public. El va trece prin fața monumentului și piața va rămâne întreagă. Cum va arăta piața Integrității după reconstrucție se va ști după încheierea concursului, care se va desfășura peste câteva luni.